să fie punctul de început în care spunem cu toții stop oricăror formă de abuz, hărțuire sau epuizare la locul de muncă. Sunt teme care, despre care poate că s-au auzit, dar care sunt din punctul de vedere prea puțin discutate. Însă tragem un semnal de alarmă, ați văzut doar în ultima lună s-au ajuns în niște situații absolut tragice, două persoane și-au pierdut viața cu cauze directe și din cauza locului de muncă, presiunilor de la locul de muncă, chestiune care este absolut inadmisibilă. Sinuciderea Larisei, o femeie de 33 de ani care lucra la o firmă de IT din Timișoara, și moartea unei alte tinere de 27 de ani din București, care a rămas fără suflare după ce a leșinat de două ori la muncă și nimeni nu a chemat ambulanța, dau naștere la tot mai multe povești de abuzuri la serviciu, care încă sunt povestite în șoaptă, cu vocea tremurândă și sub protecția anonimatului. Sindicatul IT Timișoara a strâns zeci de persoane care lucrează în corporații și care au tras un semnal de alarmă că lucrurile nu mai pot funcționa așa. Mihai lucrează într-o corporație din Timișoara și spune că aceste lucruri trebuie tratate cu maximă seriozitate pentru a nu se mai pierde și alte vieți omenești în urma abuzurilor de la serviciu. Mi se pare ceva scandalos, oamenii nu sunt obiecte și ar trebui să luăm atitudine ca astfel de cazuri să nu se mai repete în viitor. Este revoltător. Toți cred că știm că astfel de cazuri se întâmplă, mai ales oamenii din corporații, și de aia este foarte important să fim uniți, să vorbim, să nu așteptăm până când ni se întâmplă doar nouă și atunci să luăm acțiune. Nu pot să înțeleg așa ceva, cum se poate întâmpla asta, să tratez oamenii efectiv ca pe obiecte doar în numele sfântului profit. Sunt atât de grave aceste abuzuri încât iată oamenii se pot sinucide din cauza acestei probleme de la muncă? Da, cu siguranță cred că ar trebui să vorbim mai mult despre sănătatea mentală în zilele de azi, să cerem ajutor și să fim uniți, că asta este până la urmă singura cale, să fim uniți, ca cuvântul pe care îl spunem să fie mai profund. Angajații au început să vorbească și să dezvăluie iadul pe care trebuie să îl suporte pentru a nu-și pierde locul de muncă. În situația în care ne aflăm și faptul că piața suferă foarte mult din punctul de vedere că nu sunt foarte multe locuri de muncă, oamenii sunt asupriți, sunt îndemnați să facă absolut tot ce li se cere, chiar dacă nu este în job description-ul lor, doar pentru simplu fapt că știu și ei că nu au unde să plece. Și atunci asta reclamăm, abuzurile de orice natură. Faptul că nu este normal să te simți umilit la lucru și să accepți absolut orice doar de frica faptului că nu vei mai avea ce să pui pe masă a doua zi. Cei prezenți la marș au mers până în fața Catedralei Mitropolitane, pe scările căreia au aprins câteva candele, în memoria celor două tinere, victime ale abuzurilor la locul de muncă, așa cum declară ei.